Seria între iubire și iluzie. Episodul 6. De ce nu te pot uita? Codependența și idealizare. Există iubiri care nu mor, nu pentru că sunt reale, ci pentru că ai investit în ele tot ce erai și tot ce nu ai primit vreodată. Ai iubit cu speranță, cu golul din tine, cu rănile netămăduite și cu visul că vei fi văzut așa cum ești, vei fi ales, vei fi suficient. Dar poate că nu l-ai iubit pe el, ci pe tine așa cum sperai să fii iubit. Ai proiectat lumină pe cineva care abia își ținea umbrele în frâu. Ai creat o poveste din nevoia de a fi salvat, din dorul de acasă, din foame de reciprocitate. Și în absența ei ai rămas, ai luptat, ai dat, te-ai pierdut. Aceasta nu a fost obsesie, a fost codependență, un legământ nevăzut între rana ta și imposibilitatea lui de a iubi. Ai căutat validarea acolo unde nu era disponibil, ai sperat că dacă rămâi destul, dacă iubești destul, se va vindeca, își va deschide inima, te va vedea, te va învăța iubirea. Dar ce ai iubit era o iluzie, o proiecție a copilului din tine care n-a fost văzut și care acum spera din tot sufletul că cineva va rămâne, va vedea, va alege. Și te-ai agățat, nu de el, ci de acel miraj, de acel ce-ar fi putut fi, de acel dacă, pe care l-ai repetat în minte până ai început să-l crezi real. Nu e slab pentru că ai rămas, ești rănit, dar vindecarea începe atunci când înțelegi că iubirea reală nu se roagă, nu forțează, nu te golește. Codependența nu e iubire, e un pact inconștient cu durere. Este chemarea unei răni către rana altcuiva. Așa că acum nu-l mai idealiza, nu-l mai salva, nu mai confunda dorul cu destinul și nu mai aștepta ca cineva să te iubească așa cum doar tu te poți învăța să o faci. Poate că el nu a fost cel pe care îl aștepți, poate că a fost doar o lecție, un catalizator al propriei tale treziri. Și într-o zi vei privi înapoi și vei ști, nu l-ai uitat pentru că era special, ci pentru că te-ai uitat pe tine în procesul de a iubi. Și atunci când te vei regăsi, nu vei mai confunda fluturii din stomac cu semnele iubirii.